Atențiune, e 6. Cel mai mare împărat al spy shop-urilor din lume chiar e. Gea, botaniștilor! Au calat o razna aia cu spy shop-urile din România. Întrebări? Si, Pablo! E legale? Da, legale. Eu deja am făcut 1 milion de coco. Nu! De când ne-a venit ideea asta cu legalele, ne-a urmărit și ne-a mâncat poliția! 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 Jorge, por favor! Liniște, băi. O să le interzică. Dar până o să dea ăștia lege, are șeful o idee. Așa, și până dă ăștia o lege, m-am gândit. Găsim un drog nou. Bun! Și drogul ăsta să placă la toți românii. Și când îl ia, să halucineze ce-și dorește ei mai mult să le placă. Dar toți, mici, mari și la poliție. Eu te bre, i-am administrat lui băiatul ăsta 2 maraciuni românești din drogul ăsta nou și acum umblă după fluturi. Bă, Jorgele, nu ne-a ieșit. Închidem magazinele. Bă, ia zi, bă, vezi, bă, ce vor românii? Da.